Ceea ce vei auzi în continuare face parte din cartea Poți să-ți vindești viața de Louis Hay. Întrebarea dacă ceva este adevărat sau real are două răspunsuri, da și nu. Este adevărat dacă crezi că este, nu este adevărat dacă crezi că nu este. Paharul este jumătate plin sau jumătate gol. Depinde de cum îl privești și există literalmente miliarde de lucruri pe care putem alege să le gândim. Majoritatea dintre noi alegem să gândim aceleași lucruri pe care părinții noștri obișnuiau să le gândească, dar nu este necesar să continuăm să facem asta. Nu există nicio lege care să spună că putem gândi doar într-un singur fel. Orice lucru pe care eu decid să îl cred devine adevăr pentru mine. Orice lucru pe care decideți să îl credeți devine adevăr pentru voi. Ceea ce gândim fiecare poate fi complet diferit. Viața noastră și experiențele noastre sunt complet diferite. Orice credem devine adevăr pentru noi. Dacă treci printr-un dezastru financiar brusc, poate că, într-un anumit fel, crezi că nu meriți confortul banilor sau că meriți să ai dificultăți și datorii. Dacă crezi că lucrurile bune sunt întotdeauna trecătoare, probabil crezi că viața este împotriva ta sau, cum se spune adesea, că nu ești printre cei care câștigă. Dacă te simți incapabilă să atragi un bărbat, poate că credința ta este: a, pe mine nimeni nu mă vrea, sunt nedemnă de iubire. Poate ți este teamă că vei deveni o femeie dominată ca mama ta, sau poate crezi că oamenii pe care îi lași să se apropie nu fac altceva decât să te rănească. Dacă sănătatea ta nu este bună, este posibil că atribui boala unei tendințe familiare sau te consideri o victimă a vremii. Sau poți crede de asemenea că te-ai născut pentru a suferi, pentru că corpul tău nu-ți dă pace. Poți avea o credință cu totul diferită, poate nici nu-ți dai seama care este acea credință. La fel ca majoritatea oamenilor care se limitează să privească circumstanțele exterioare ca pe simplu noroc. Până când cineva nu îți arată legătura dintre experiențele exterioare și ceea ce gândești și crezi în interiorul tău, vei rămâne o victimă pe viață. Să vedem câteva probleme cu credințele tale. Exemplu, la problema dezastru financiar, credința este: nu merit să am bani. La problema lipsa prietenilor, credința este: nimeni nu mă iubește. La probleme în carieră, credința este: nu sunt bună pentru asta. Iar la problema mereu fac pe plac ceilorlalți, credința este: eu nu obțin niciodată ce vreau, și așa mai departe. Oricare ar fi problema, aceasta provine dintr-un model mental și modelele mentale pot fi schimbate. Poate părea adevărată și poate părea reală, dar oricât de dificilă este problema cu care te confrunți, ea nu este decât un rezultat sau un efect exterior a unui model mental intern. Dacă nu știi ce idei creează problemele tale, bucură-te, acum ești pe calea cea bună, deoarece acest videoclip a fost conceput pentru a te ajuta să le descoperi. Ia în considerare fiecare dintre dificultățile pe care le ai în viață și întreabă-te: ce fel de idei am care să creeze această situație? Dacă îți dai timp și te așezi în liniște pentru a răspunde la această întrebare, inteligența ta interioară îți va oferi răspunsul. Credem unele lucruri care sunt pozitive, care ne hrănesc, sunt idei care ne sunt utile pe tot parcursul vieții. Cum ar fi? Să ne uităm în ambele direcții înainte de a traversa strada. Alte idei sunt utile la început, în viață, dar când îmbătrânim, nu ne mai folosesc. Cum ar fi? Să nu avem încredere în străini. Acesta poate fi un bun sfat pentru un copil mic. Dar un adult care menține această atitudine nu va obține decât singurătate și izolare. De ce doar rare ori ne oprim să ne întrebăm dacă ceva este într-adevăr adevărat? De exemplu, de ce cred lucruri precum: pentru mine este greu să învăț? De ce nu mă întreb dacă asta este adevărat pentru mine? Acum, de unde am această credință? Dacă vine din enumăratele ori în care mi-am repetat-o, sau de la învățătorul meu din primul an,
nu ar fi mai bine pentru mine să o abandonez? Credințele precum băieții nu plâng și fetele nu se urcă în copaci creează bărbați care se rușinează de sentimentele lor și femei care se tem de propriul corp. Dacă în copilărie ne-au învățat că lumea este un loc înfricoșător, vom accepta ca valabil tot ceea ce reflectă această credință, la fel cum se poate spune despre fraze precum nu te încrede în străini, nu ieși noaptea sau oamenii te vor înșela. În schimb, dacă ne-au învățat că lumea este un loc sigur în copilărie, credințele noastre vor fi altele. Ne va fi ușor să acceptăm că există dragoste pretutindeni, că oamenii sunt prietenoși și că întotdeauna vom avea ce avem nevoie. Dacă un copil a fost învățat că totul este vina lui, el va străbate lumea simțindu-se vinovat și această convingere îl va face mereu să ceară scuze. Sau, dacă în copilărie a învățat să gândească că nu contează deloc, această credință îl va menține mereu pe ultimul loc, indiferent unde se află. Dacă circumstanțele copilăriei l-au făcut să creadă că nimeni nu îl iubește, el va fi probabil o ființă solitară și chiar atunci când va obține o prietenie sau o altă relație, aceasta nu va dura mult. De multe ori spunem, așa sunt eu sau așa sunt lucrurile. Și cu aceste cuvinte, de fapt spunem că aceasta este ceea ce credem că este adevărat despre noi. De obicei, ceea ce credem nu este altceva decât opinia altora despre noi. Am incorporat în sistemul nostru de credințe și cu siguranță se potrivește perfect cu toate celelalte lucruri în care credem. Ești una dintre acele persoane care, când se trezește și vede că plouă, începe să protesteze împotriva zilei? Ei bine, nu este o zi rea, este doar o zi ploioasă. Dacă te îmbraci corespunzător și schimbi atitudinea, te poți distra foarte mult în modul în care este posibil să te distrezi doar într-o zi ploioasă. Dacă într-adevăr crezi că zilele ploioase sunt rele, atunci, de fiecare dată când plouă, vei petrece ziua luptându-te cu vremea, în loc să trăiești în totalitate ceea ce se întâmplă în acel moment. Nu există vreme bună sau rea. Există doar vreme și modurile noastre individuale de a reacționa la ea. Dacă vrei o viață fericită, trebuie să ai gânduri fericite. Dacă vrei o viață prosperă, trebuie să ai gânduri de prosperitate. Dacă vrei o viață plină de iubire, trebuie să pui iubire în gândurile tale. Ceea ce transmiți verbal sau mental către exterior e ceea ce vei primi, ce va reveni la tine. Insist că momentul puterii este întotdeauna prezentul. Nu contează cât timp ai urmat un model negativ sau ai suferit de o boală sau o relație proastă, ori ai avut dificultăți financiare. Nu contează cât de mult te-ai dezgustat pe tine însăți. Astăzi poți începe să te schimbi. Nu mai este necesar ca o problemă să fie adevărul tău. Acum poate să se risipească în nimicul de unde a pornit. Poți face asta. Amintește-ți că în mintea ta nu gândește nimeni altcineva decât tu. Tu ești puterea și autoritatea. În realitatea ta, ideile și credințele tale din trecut au creat această lume. Ceea ce decizi să gândești și să crezi în acest moment va crea momentul următor, ziua de mâine, luna viitoare și anul viitor. Da, îți ofer cel mai minunat sfat, rodalanilor de experiență ai lui Louis Hay. Și totuși poți alege să gândești la fel ca întotdeauna. Poți refuza să te schimbi și să rămâi cu toate problemele tale în lumea ta. Puterea ești tu. Tu poți obține orice în ceea ce decizi să gândești. Acest moment este un început nou pentru tine, aici și acum. Oprește-te o secundă și analizează ceea ce gândești acum. Este adevărat că gândurile tale configurează viața ta? Ai vrea ca ceea ce gândești acum să devină adevărul tău? Dacă gândul tău era de îngrijorare, furie, resentiment, răzbunare sau teamă, cum crezi că se va întoarce la tine? Nu
întotdeauna este ușor să prinzi gândurile tale, dar acum poți începe a monitora și asculta ce spui. Dacă auzi exprimând orice lucru negativ în mijlocul unei fraze, reformulează fraza sau renunță la ea pur și simplu. Poți spune chiar afară sau nu accept acest adevăr în viața mea. Imaginează-ți că stai la coadă în autoservirea unui hotel de lux, unde, în loc de farfurii cu mâncare, sunt servite farfurii cu gânduri. Poți alege oricât te dorești. Aceste idei sunt cele care vor crea experiențele tale viitoare. Cu toate acestea, dacă alegi idei care îți creează probleme și suferință, faci o prostie. La fel cum ai alege mereu mâncăruri care îți fac rău, dar imediat ce descoperi ce mâncăruri îți fac rău, le eviți. La fel trebuie să faci cu gândurile. Stai departe de ideile care îți cauzează probleme și durere. Apoi, repet aceste afirmații. În infinitatea vieții, unde sunt, totul este perfect, complet și întreg. Nu mai aleg să cred vechile limitări și lipsuri. Acum aleg să încep să mă văd așa cum mă vede Universul, perfect, complet și întreg. Adevărul despre ființa mea este că am fost creat perfect, complet și întreg. Eu aleg să cred asta. Acum trăiesc viața mea în funcție de această înțelegere. Sunt în locul și în momentul potrivit. Fac ceea ce mi se potrivește. Totul este perfect în viața mea. Unul dintre primii profesori al lui Lewis, doctorul Raymond Charles Barker, obișnuia să repete: atunci când există o problemă, nu există nimic de făcut, ci ceva de știut. Este mintea ce creează viitorul, iar atunci când prezentul nostru este nedorit, trebuie să apelăm la minte pentru a schimba situația și putem începe să schimbăm cum gândim chiar în acest moment. Vrei să știi mai multe despre cum să-ți îmbunătățești viața? În descriere găsești link-ul pentru a descărca cartea lui Louise Hay, Poți să-ți vindeci viața, gratis în PDF. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați click pe îmi place, distribuiți-l și nu uitați să vă abonați. De asemenea, scrieți în comentarii: sunt perfect, complet și întreg. Sunt Adina, vă îmbrățișez cu drag!